Bună ziua! Sunt Dan Popescu și aș dori să vă ofer o prezentare generală a soluției noastre de sistem de montaj pentru tablă trapezoidală. Voi vorbi despre sistemele Mini-Rail, Multi-Rail și Basic Rail. Sistemele de montaj menționate sunt toate fixate pe tablă metalică cu șuruburi autofiletante pentru tablă subțire. Numărul conexiunilor cu șuruburi determină, de asemenea, forța de fixare a sistemului fotovoltaic. Recomandăm în principal sistemul Mini-Rail pentru proiecte cu module montate în orientare portret. Această șină scurtă este fixată direct perpendicular pe creasta tablei. Acest lucru permite poziționarea flexibilă în conformitate cu zona de prindere a modulului. Fiecare mini-rail vine cu un set de 4 șuruburi, iar modelul găurilor se potrivește tuturor distanțelor comune între nervuri. Sistemul multi-rail este o alternativă foarte eficientă atunci când modulele pot fi montate în plan orizontal. Șinele scurte sunt fixate direct pe creastă, paralel cu panta acoperișului. Există diferite lungimi de 2, 3 sau 4 găuri pentru șuruburi. Acest lucru vă permite să răspundeți individual cerințelor locale de sarcină, iar în zona marginii pot fi necesare șine mai lungi cu mai multe șuruburi, dar softul nostru de planificare K2Base calculează acest lucru automat. Diferența majoră la sistemul Basic Clip este montajul liber. Șina lungă de susținere este fixată lejer perpendicular pe creasta tablei folosind adaptorul Basic Clip. Acest lucru face ca orientarea portret să fie prima alegere și aici, dar există și alte opțiuni. Șina de susținere este fixată doar într-un singur punct în centru. Acest lucru permite aluminiului șinei să se dilate independent de acoperiș sau de tabla trapezoidală, precum și modulelor montate pe ea. Puteți planifica aceste sisteme complet gratuit în softul nostru online K2Base. Este foarte simplu și intuitiv. Sarcinile de vânt și zăpadă sunt selectate automat în funcție de locația proiectului și calculate în timpul configurării. După planificare, veți primi o listă completă de șine pe care o puteți transfera direct către distribuitori, primind de asemenea și un raport detaliat de montaj și un raport structural. Toate aceste sisteme oferă opțiunea de a monta modulele mai sus sau pe suporturi. Pentru sistemul Mini-Rail, oferim Mini-Rail 60 pentru montaj paralel cu acoperișul. Acest lucru îmbunătățește ventilația din spate și creează spațiu pentru microinvertoare sau optimizatoarele de putere. În plus, Mini 5 poate fi utilizat pentru a obține o înclinare de 5 grade, acest lucru necesitând două adaptoare de înălțimi diferite în față și în spate. Componentele de ridicare din sistemele noastre Dom 6 pentru acoperișuri plate, anume acele picuri, pot fi adăugate la substructurile Mini-Rail și Basic Rail. Cu Multi-Rail sunt posibile doar ridicări unilaterale cu unghiuri de 10 sau 15 grade. Cu sistemul Basic Rail sunt posibile ridicări pe una sau două părți. Aceasta a fost o scurtă prezentare generală a soluțiilor noastre pentru o tablă trapezoidală cu fixare directă. Dacă aveți întrebări sau aveți nevoie de instruire, nu ezitați să ne contactați, vă putem sprijini în orice mod posibil.